A fost record de turiști în Caraș-Severin la cascada Bigger, considerată cea mai frumoasă din lume. Aceasta a atras aproape 10.000 de oameni în mini-vacanța de 1 mai. Asta înseamnă că au fost de 4 ori mai puțin decât cei care au ales litoralul. Dar cifra este oricum impresionantă, spun administratorii zonei. Cascada Bigger din Caraș-Severin are 12 metri, dar nu impresionează prin mărimea ei, ci prin unicitate. Un clopot din calcar învelit în mușchi, peste care se scurge apa izbucului Bigger. Dintr-un top format din 8 cascade fabuloase din întreaga lume, a noastră a ieșit pe primul loc. Mi-a plăcut, m-a impresionat. Minunat. Ați mai fost? Am mai fost, dar nu era atât modernizată, ca să zic așa. Până bravo lor că au luat hotărârea de a dezvolta. Arată mai bine acum? Mult mai bine, da. Incomparabil. Super! Ați mai fost? Nu am mai fost. De unde sunteți? În Timișoara. Dumneavoastră? Tot așa, din Timișoara. Ce v-a plăcut mai mult? Cascada, peștera, traseul? Nu știu, e așa sălbatic, așa m-am relaxat, apa, totul mi s-a părut fain. Foarte, foarte faină. De unde ești? Din Baia Mare. Spune-mi, ai mai fost? Nu, e prima dată. Ce ți-a plăcut mai mult? Cel mai mult mi-a plăcut cascada și grota a fost ok, dar cu prea multă lume. Într-adevăr, au fost foarte mulți oameni. Un record, spun administratorii Parcului Național Bigger Cheile Nerei. Ne-am descurcat destul de bine că suntem o echipă de 2 persoane. Totdeauna la începutul sezonului turistic, cam la 1 mai, întrucât sunt 4 zile, un fel de mini-vacanță, vin foarte mulți vizitatori, aproape e cam maximum. Vin și foarte mulți străini. Chiar am sesizat anul acesta, la 1 mai am avut mult mai mulți străini decât anul trecut. Chiar și din Asia, din Orientul Mijlociu. Accesul în zonă este numai 5 lei și nu doar cascada celebră poate fi vizitată. Aveți de vizitat în față, dacă mergeți către Bozovici, aveți morile de la Eftimie Murgu, morile de apă, sunt 22 de mori, iar în partea dreaptă de la Bozovici mergeți către Șopotul Nou, încep cheile Nerei, la intrare în Șopotul Nou se face la dreapta pe podul peste Nera, aveți 6 km până la lacul Dracului. Cascada Bigger se află într-o zonă protejată din incinta Parcului Național Bigger Cheile Nerei, care poate fi vizitată de acum până la jumătatea lunii septembrie.